Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Luca, zi-mi tu unde crezi că am ascultat eu prima dată piesa asta? La radio? Nu. La Live pe plajă? Nu. Pe Clubhouse. Ale, mai există Clubhouse? Mai există Clubhouse, da, dar într-o ediție cu Cornel Ilie, la un moment dat, a difuzat piesa asta pe Clubhouse și mi-a plăcut mult de tot. Sunt permis pentru imensa, uluitoarea majoritate a ascultătorilor noștri care habar n-au ce e Clubhouse. Clubhouse e o aplicație numai pe iPhone. Nu, e și pe Android acum. Acum e și pe Android. Da, e și ceva... se bazează pe audio, practic. Da, e cum sunt WhatsApp-ul de comunicat, în special text. Aici se fac, de fapt, e ceva între WhatsApp și Facebook. E ca o rețea de socializare audio. Se întâlnesc oameni și unul vorbește și el alții ascultă când intervin. Foarte interesant, am avut-o și eu o zi. Mulțumim, Luca, pentru explicații. Dar George e un fan al aplicației. Să știi că s-au reluat spectacolele, muzica și teatru au revenit în majoritatea orașelor țării. De la 1 iulie, activitățile culturale, artistice și de divertisment pot fi organizate în spații deschise cu participarea a cel mult 2500 de persoane în condițiile asigurării unei suprafețe minime de 2 metri pătrați pentru fiecare persoană. Băi, asta e o... da. Sigur că sună foarte bine, știi? Dar uite, mă uitam și la aeroport acum. Că am fost plecat. În primul rând că în Italia nu mi-a cerut nimeni. Am completat formulare, PDF-uri, tot felul. Am luat coduri QR. Nu mi-a cerut nimeni nici aia, nici certificatul de vaccinare. Dar mă rog, asta e o particularitate. Poate doar la Napoli acolo sunt aia mai neserioși. Dar în altă ordine de idei, sunt măsuri sanitare, da? Și în aeroport să nu se aglomereze. Uh-huh. Apropo de asta, cu 2 metri pentru fiecare. Și după cum ați văzut și pe stadion aseară la Wembley, că se dă, domne, nu se dă întreaga capacitate, a fost și pe Arena Națională valabilă. Un loc da, unul nu. E, dar lumea stătea tot buluc. Dacă te duceai împreună, cumva te apropiei. Practic. Pe aeroport la fel, stai la coadă la un metru de cel din fața ta, știi, la pașapoarte și așa, după care intră toți în autobuzul ăla care te duce la avion. Adică sunt niște aberații. Corect, ai dreptate. Cumva. Ele sunt bune scriptic, măsurile astea, dar din nefericire nu prea sunt respectate. Uite, e permisă participarea doar pentru persoanele care sunt vaccinate împotriva virusului și asta pentru care au trecut 10 zile de la finalizarea schemei complete de vaccinare. Persoanele care prezintă rezultat negativ al unui test PCR pentru infecția cu virusul SARS-CoV-2, numai vechi de 72 de ore, sau rezultatul negativ certificat al unui test antigen rapid numai vechi de 24 de ore, precum și pentru persoanele care se află în perioada cuprinsă între a 15-a și a 9-10-a zi ulterioară confirmării infectării cu SARS-CoV-2, fapt dovedit prin documente medicale. Organizatorul, asta mi se pare interesant, organizatorul poate decide organizarea și desfășurarea activității cu un număr mai mare de 2500 de persoane, dacă toți participanții fac dovada vaccinării, pentru care au trecut 10 zile, mă rog, de la finalizarea schemei complete și așa mai departe. Am aruncat un ochi, să știi, pe paginile de Facebook ale artiștilor și am descoperit că și-au reluat activitatea, destul de timida, au revenit pe scenă. L-am sunat în această dimineață pe Cornel Ilie, solistul trupei Vanc, și vrem să aflăm cum stau de fapt lucrurile. Bună dimineața, Cornel! Salut, Cornel! Neata, neata. Hai că v-am ascultat așa și cu Clubhouse și cu stadionul. Bă, nu e chiar ca în film, adică știi cum e vorba aia. Da, da. E chiar așa. Eu știu că există niște reglementări. Acum, na, poate greșesc eu, dar că se și mai schimbă așa de la o zi la alta și nu spune nimeni. Ce ai spus tu acum, că reglementarea de la 1 iulie se aplică, dar nu pentru toată lumea, pentru că, uite, de exemplu, pentru evenimentele care se țin în așa numitele lăcașe de cultură, deci teatrele de vară care aparțin teatrelor de stat, da, da, deci unde sunt evenimente, unde sunt piese de teatru, să spunem, acolo nu trebuie nimic, nu trebuie nici vaccin, nu trebuie să prezinți nimic, cum e și acum, dacă te duci la teatru acum, nu trebuie să prezinți nimic, trebuie să porți mască, ceea ce e foarte ok, dar nu trebuie să prezinți nici vaccin, nici test, nici că ai fost bolnav, nimic. În schimb, un privat, un particular, o locație care vrea să țină un eveniment, un concert, pe bilete, trebuie să respecte toate condițiile pe care le-ai spus tu acolo. Ori să fie vaccinat, ori să aibă test și așa mai departe. Deci vrei să spui, deci, că practic... Regula asta se aplică doar pentru cei care nu, știi cum e, pentru cei care nu lucrează cu statul. Pentru teatrele de vară, care iarăși... E o diferență, teatrele de vară sunt în aer liber, poate că lucrurile astea sunt valabile doar pentru spectacolele indoor? Nu. Du-te să vezi ce se întâmplă dacă faci eveniment la arene.
trebuie să prezinți toate acele condiții prin care trebuie să fie ori vaccinați, ori bla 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 bla. Nu, încă nu sunt clare reglementările, nu sunt încă puse la punct, nu sunt logice, sunt la fel de absurde de cele mai multe, așa cum spunea și Luca despre cele care trebuie să ții distanță, dar după aia stăm toți buluc într-un autobuz sau un avion. Din fericire, cu toții încercăm să ne descurcăm și să facem, să reducem activitatea mai departe. Noi avem spectacole. Câte spectacole ai avut de când s-au redus restricțiile? Noi am început prima dată chiar pe 23 iulie, acum un an, am început formula asta acustică în care am mers, se numea Vang numai la 2, eu la pian, Gabi la chitară. Cred că am avut anul trecut vreo 10 concerte, iar anul acesta, uite, acum 3 zile am venit de la Iași, anul acesta tot așa vreo 10. Cu tot am început să funcționăm și cu full band, cu toată trupa, am avut la Baia Mare, doar că de cele mai multe ori am cântat în evenimente care intrau sub reglementările Horeca. Deci am cântat în locații care țin de Horeca, nu în locații care țin de evenimente culturale, concerte, nu știu, spune-le cum vrei tu, că nici mai știu cum se mai cheamă. Ați avut voi ghinion sau toată lumea, practic, toți artiștii pe care știi și cu care mi-ai vorbit în perioada asta, a pățit același lucru? Păi nu, toată lumea pățește chestia, adică toți trecem pe asta, pentru toți aplică asta. Noi tocmai că am avut ghinion, noi am inventat această formulă ca să putem cânta, ca să putem merge mai departe, să ducem, să ținem numele trupei acolo în priză, să avem spectacole, să ne ducem acolo unde vrea lumea să ne vadă. Dar nu e chiar acum, nu e chiar atât de simplu acum să spui, a, gata, s-a dat drumul la concerte, că asta e, așa sună foarte bine. A, gata, mă, păi, hai. Asta vreau să aflăm, de fapt, pentru de că la tine. Uh-huh. Nu se poate, chiar așa. Câte spectacole mai programate luna asta? Pe 29 iulie suntem pe scena Never See, pe 7 august suntem în București, pe 13 august suntem la Baia Mare, pe 27 august la Timișoara, la un festival. Deci destul de răruți prin comparație cu acum 2 ani, da, de exemplu. Da, dar destul de bine în comparație cu ceva luni în urmă. Pentru noi bucuria foarte mare este că putem să gândim din nou împreună toți patru. Ceea ce înseamnă că putem să facem calcule economice pentru o echipă întreagă de oameni care se deplasează acolo. Uh-huh. Noi patru plus tehnicieni, booking, agent și așa mai departe. Dar nu e încă reglementat cum trebuie, nu este încă salvată situația asta evenimentelor, și aici cel mai bine și cel mai mare oful au organizatorii, care trebuie să se dea cu capul de toți pereții, să încerce să înțeleagă ce vor cu adevărat aceste reglementări. Uh-huh. Care Cornel, nu sunt logice tot timpul. Am înțeles. Cum se vede treaba asta din partea cealaltă? Se umplu sălile de spectacol sau lumea e în continuare rezervată din cauza virusului? E plin. Cererea este foarte mare. E plin. Noi pe oriunde am mers, am avut surpriză să puteam să mai ținem încă 2-3 zile la rând. Și nu doar că, ok, poate ne și plăceau pe noi, dar pofta oamenilor de a vedea spectacolul este extrem de mare. N-au avut niciun eveniment până acum programat și nu știu pe nimeni, niciun alt artist care să fi programat un spectacol și să nu fi venit public, să nu fi fost cerere. E, până la urmă, e ca la sport. Așa, da, cum corect. Pe stadion s-a intrat, ai văzut ce a fost ieri în Anglia la finală pe Wembley? Că au intrat peste turnicheți, s-au bătut cu stewardii, au intrat fără bilete, adică practic, oficial au fost 67-68 de mii de spectatori, dar au mai fost câteva oficial 85. Sute, poate mii peste, da. Da, Cornel... Știi cum e, până la urmă, scuze-mă puțin, până la urmă, ține tot de fiecare în parte să avem grijă să ne protejăm. Dacă am fi mai conștienți, o bună, o și mai bună parte a populației, să înțelegem, bă, trecem printr-o perioadă istorică, din punctul ăsta de vedere. Corect. Și trebuie să ne adaptăm la ea și să facem ceea ce trebuie, ceea ce științific este corect, probabil că și autoritățile din toată lumea asta n-ar mai fi nevoie să dea tot felul de soluții astea aberante ca unele reglementări, care nici în străinătate nu sunt ok. Și nici acolo nu sunt respectate. Da, da. Dar minte, la noi care, da, știm. Ce crezi că s-a schimbat esențial în industria muzicală în toată perioada asta? Cred că eu spun ce simt pe pielea mea și am văzut așa la câțiva dintre prietenii mai apropiați. Avem și mai mare bucurie pentru fiecare spectacol care se întâmplă, pentru că nu știu dacă e ultimul. Niciodată nu
nu știu dacă următorul pe care l-ai programat se va mai ține sau nu. Să ne bucurăm de orice loc în care ajunge, pentru că la un moment dat, atunci când erau 2, 3, 4 concerte pe săptămână, și ajungeai nu în toate locurile care erau foarte spectaculoase pentru un concert, abia așteptai cumva să se termine, să te întorci acasă sau să ajungi într-un loc cu mai multă lume, mai condiții tehnice mai bune și așa mai departe. Cred că am învățat acum să ne bucurăm de orice condiție în care putem să cântăm. Și cred că s-a mai întâmplat un lucru care în timp cred că o să se dovedească foarte important. Cred că s-a cerut puțin în tot domeniul și din punctul de vedere al artiștilor și al furnizorilor, cei care cu adevărat vor să-și dorească să facă, să lucreze în domeniul ăsta, să cânte sau să lucreze pentru artiști, cei care cu adevărat pasiunea asta sunt încă în picioare și vor mai face lucrul ăsta. Cei care au dat de greu acum și au văzut că nu prea mai ține treaba, s-au reprofilat. Și atunci au rămas sau vor rămâne chiar cei care își doresc foarte mult să facă lucrul ăsta și cei care sunt cu adevărat profesioniști. Și cred că este valabil pentru orice domeniu. Toate industriile, așa este. La final te mai întreb dacă ai emoții pentru toamnă. Ce o să faceți dacă se reintroduc restricțiile? Mă uit ce se întâmplă la țările din jur, la cum se întâmplă acum lucrurile, nu prea ne vine să credem că se mai poate întâmpla așa ceva. Noi o să mergem mai înainte, o să inventăm altceva și altceva și altceva până o să putem să cântăm în colțul străzii oamenilor care trec prin fața noastră. O să cântăm la metro, o să cântăm la coada de la aeroport, nu știu. Dar de cântat tot o să cântați. O să ne descurcăm. Da, asta fără nicio îndeală. Eu cred că, oricum, o bună parte din populație s-a mai deșteptat, s-au mai educat, alții s-au dus și mai la vale. Deci probabil că o să se creeze o fale și mai puternică între cei care vor respecta regulile și pentru față de cei care nu le-au respectat și nu le vor respecta niciodată orice s-ar întâmpla. Cornel Ilie, mulțumim! Mulțumim Corect. Pentru intervenția din această dimineață. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.